Bă, în copilăria mea, în grupul nostru de prieteni, bă, de fiecare dată existau răzbunări. Ba din partea lui Șopurlică, ba din partea lui Juvel, ba din partea lui Snoopy. Și nu stau să înșir că îi știți deja pe toți. Bă, da, din toți prietenii mei, bă, exista unul singur care se răzbuna în cel mai urât mod. Și mă refer la Juvel. Dar până să vă povestesc cum s-a răzbunat Juvel pe mine și pe Șopurlică, prima dată, haideți să începem cu ziua în care eu cu Șopurlică i-am cerut lui Juvel niște bani împrumut. Și mi-aduc aminte că eram în fața blocului. Eu cu Șopurlică îl așteptam pe Juvel. Ce dracu, mă, mai vine ăsta? Bă, așa a spus că vine. Bun, mă, și cât a spus că ni dă împrumut? Adică, câți bani, mă, ni dă împrumut? Păi a spus că ne dă vreo 500 de lei. Bun, să vezi ce țapă îi dau. Cine, mă? Eu, mă? De ce, mă? Că vreau. Du-te, mă. Mai du-te, dracu, hai bani la copiilor de faci așa. Cine, mă? Du-te, mă, ce-ai, du-te, dracu. Da, mă, așa-i fac, ce-ai. De ce, mă? Bă, dar mai du-te, dracu, dar ce-ai? Ce să am, mă? Mâncăm ei? Ho, mă, ce-ai? Dacă tot o ții așa, că cine, că de ce, că nu știu ce, taci, dracu, din gură. Ite-l, dracu, te-a apucat pandelii, ce-ai? Du-te, dracu. Și de ce vrei, mă, tu să-i dai țeapul lui Juvel? De șmecher. Nu fi prost, mă. Bă, da, tu cu cine ții? Cu mine sau cu Juvel? Țin cu măta, cu aia țin. Dar ce gâtul, mă, ce ți-a făcut Juvel ca să-i dai țeapul? Dacă vezi că omul ne ajută cu bani împrumut, nu profita de bunătatea lui. Mă răzbun pentru faza aia, mă. Ce fază, mă? Faza aia știi tu? Nu știu. Ei nu știi, faza aia cu gagica când s-a băgat el, știi tu? Care, mă? Ba, aia du-te dracu. Da, mă, dar care aia? Că nu mai ții minte. Când m-a despărțit de Janela, mă, de fata aia frumoasă. Păi nu, mă, că din cauza ta te-ai despărțit tu de ea. Bă, să mor tu, dar cu... tu cu cine ții, mă? Bă, sincer, nu țin cu nimeni. Nu țin nici cu tine, dar nici cu Juvel. Ești de ăla cu două fețe, nu? Adică că ai mai multe fețe și toate-s de prost. Ia, du-te dracu, mă, că de asta s-a despărțit și Janela de tine, că ești prost de bubui. Mânca mecariciu, aha, că văd eu că văd că am țic cu așa, cu Juvel și nu știu de ce. Marș, du-te dracu. Bă, da, cum tot ne certam noi pe acolo, la un moment dat apare și Juvel. Juvel, exact cum a ajuns lângă noi, poc, dintr-o dată ne întinde 500 de lei. Ha, mă, 500 de lei ai spus, nu? Da, mă, da. Bine, mă, na, bă, nu faceți de-alea urâte. Nu, mă, ce-ai? Că și eu banii ăștia i-am luat eu cum mi-a luat. Dar dacă află taică meu, să vezi ce bătaie meu. Stai, mă, liniștit, când 2-3 zile ți dau înapoi. Bine, Șopurlică, să nu zici că am eu ceva cu tine. Că dacă Toxica e prietenul meu și tu ești prietenul meu, cu toate că ne-am mai certat noi, ne-am mai bătut, dar te consider prietenul meu. Să mor eu, dacă nu, vă consider pe amândoi, adică nu numai unul. Da, mă, și eu te consider prietenul meu. Dă-mi cu banii. Ha, mă, na. Bă, acum Șopurlică, că ăsta e prost de felul lui, nebunul a luat banii și a plecat. Eu acum am rămas cu Juvel acolo. Juvel îmi tot spunea: păi, românule, dar de ce vrea să mă așa mulți bani? Bă, nu știu, eu atât am înțeles că vrea să-și cumpere un calculator mai bun. Aha, bă, și așa cum îl cunoști tu pe Șopurlică, ce spui, îmi dă banii? Acum eu ce să-i zic? Țineam cu Șopurlică și eu ca prostul. Da, mă, cum? Ești nebun? Da, o să-ți dea înapoi banii în câteva zile. He, bine, mă, bine, atunci hai că vorbim peste 2-3 zile. Da, mă, da. Așa că îl văd și pe Juvel al meu cum a luat-o înspre casa lui. Eu am rămas acolo de unul singur. Așa că am zis să-l sun pe Șopurlică să văd unde s-a dus cu banii. Nici pe gânduri n-am mai stat. Am pus mâna pe telefon și l-am sunat pe Șopurlică. Bă, da, nebunul nu voia deloc să răspundă. Așa că îl sun din nou. Bă, da, nici a doua oară nebunul nu voia să răspundă. Atunci pe loc mi-am dat seama că Șopurlică ori s-a dus la păcănele, ori s-a dus să se distreze cu o fată. Așa că nici pe gânduri n-am mai stat și am urcat sus în casă și m-am pus direct la calculator. Bă, da, după vreo 4 ore, cam așa, deodată aud cum bate cineva la ușă. Așa că mă ridic de la calculator și mă duc să deschid ușa. Bă, da, exact cum am deschis-o, în fața ușii era Șopurlică. Bă, ce-i, mă? Hai din oraș. De ce, mă? Hai că am pus-o original. Adică, mă, vii sau nu? Hai, nu mai pun întrebări. Da, mă, hai că vin, dar să zic lui maică mea, sau stai așa. Bre, vezi că mă duc până în oraș cu Șopurlică, vin repede. Bine, să ai grijă ce faci pe afară. Hai, mă, hai să
mergem. Așa că ce să facem? Am coborât jos în fața blocului. Bă da, exact cum am ieșit în fața blocului, eu dintr-o dată dau să-i zic lui Șopârlică. Ce-ai făcut, mă? Bă, Boris, știi banii ăia care i-am luat de la Juvel? Da, mă, da. Din ei au făcut 15 bastoane. Cum, mă? Mai contează acum cum? Afacerile mele, mă, nu știi tu. Ai jucat la păcăneli, este? Nu. Dar atunci am luat niște telefoane de la Big Mac, vreo 5 cam așa. Și din alea 5 telefoane am scos 15 bastoane, ești nebun? Du-te, mă. Da, mă, da. Ce zici, mergem să mâncăm și noi ceva? Bă, da, ar merge o pizza. Dai o pizza? Hai că dau, ce dracu să fac? Hai să mergem. Bă, da, vezi, să nu-i spui lui ăsta lui Juvel că a făcut bani. Nu, mă, stai liniștit, îi dau eu un gât. Bine, mă, așa să faci. Hai să mergem. Așa că am luat-o spre centrul orașului. Odată ce am ajuns, mi-am luat câte o felie de pizza, am mai băut un suc, după, bine, Șopârlică s-a oprit la un bar, că na, voia el să încerce 50 lei la păcănele. Bă, și sincer, Șopârlică în ziua aia a pierdut toți banii, ești nebun. Așa că eu văzând că Șopârlică era supărat, bă, supărat foc, eu ce să-i mai zic? Eu nu mai spuneam nimic. Așa că am luat-o înspre casă, că și așa nu mai aveam ce să fac pe afară. Odată ce am ajuns acasă, eu m-am pus direct în pat. Bă da, după vreo 3 zile cam așa, îmi aduc aminte că eu cu Șopârlică stăteam în living. Ne uitam la un documentar pe National Geographic. Bă da, cum tot ne uitam noi, dintr-o dată îmi sună telefonul. Eu eram panicat. Bă, e Juvel, bă. Și ce te sperie așa, mă, de parcă ti sună tactul? Păi nu mă, da. Ce da, mă? Dă-l dracu, mă, nu-l băga seama. Cum, mă? Dă-l dracu, mă, cum? Așa bine, dă-l dracu. Nu, mă, că ne stricăm treaba cu el. Ce-i zic acum? Ia dă-mă încoa telefon. Bă, și-l văd pe Șopârlică cum a răspuns la telefon. Ce vrei, mă, țuganule? Că să-mi dai bani. Ce, mă? Că rămânele nu fă spurcat. Bă, du-te, dracu, bă. Că să mor eu dacă nu te bată bani. Marș, dă-te în sânge. Bă, ce ne bați tu, bă? Că nu fă de-asta. Bă. Te bate, te-ar căca, tu dă bani. Bă, nu-ți mai dau, bă, niciun ban, pa. Că dă banii, băga mea și... Hai, la revedere. Marș, mâncă-mi. Că dacă te prind să vezi ce te tai, să mor eu. Da, mă, da. Când mă prind să mă suci de... Bă, Șopârlică al meu, i-a dat-o pe față lui Juvel, că nu mai primește niciun ban. Eu eram, bă, sincer, nu prea eram de acord să facem așa cu Juvel. Că na, totuși, el a fost băiat cu noi când ne-a dat bani împrumut. Dar na, adică Șopârlică nebunul a ars-o urât de tot cu Juvel. Așa că, ce să facem? Eu nu mai spuneam nimic. Șopârlică se uita la documentar cu zâmbetul pe buze, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Așa că m-am stat în casă cam vreo 3-4 ore. La un moment dat ne-am plictisit să ne uităm la documentare. Așa că am zis să mergem pe afară, să ne mai plimbăm. Zis și făcut, ne ridicăm de pe canapea și o luăm înspre ușă. Bă da, exact cum am coborât în fața blocului, bă, pe bancă observăm, bă, mâncați observăm o geantă. Geanta aia mi se părea mie cunoscută, adică știam că am mai văzut-o pe undeva, dar nu știam când. Șopârlică deodată a început să-mi spună: ce dracu? Bă, uite o geantă. Vă și eu, dracu. Ia-o tu. Ce să iau eu, mă? Ia-o tu, du-te, dracu. Du-te, mă, poate sunt bani. Du-te, mă, ia-o tu. Nu, mă, ia-o tu. Du-te, mă, tu, ce ai, nu fi prost. Dar ce mă bași pe mine în față, mă? Du-te tu, na. Du-te, mă, prostule, că eu stau de 6. Du-te tu. Ei, lasă că stau eu de 6, du-te tu. Bă, da, proste. Fii atent aici așa, dacă sunt bani, ai mei sunt toți, da? Bă, du-te, dracu, cum să fie a tăi toți? Jumătate, că e în fața blocului la mine. Dar ce, bă, e blocul lui, mă, da, cum vine asta? Bă, da, prost suntem, mă. Bă, să fie bani, că pe urmă vedem noi cum îi împărțim. Da, chiar și așa. Ia-o tu. Ie-te-l, dracu, du-te, bă, că nu iau nimic, dacă e vreun mor prin ea. Ce mor, mă, în geanta aia mică, ce ai? Dar eu mai știu? N-are cum, mă, ce ai? Ia-o tu atunci dacă n-are cum. Nu, mă, nu o ia, mă, ce, nici dacă pic pe aici pe jos nu o iau. Bă, da, prost ești. Hai, bă, că o iau eu. Bă, și dacă vă vreun mort, ha, le și pe aici, ești prost? Nu, mă, că se vedea sânge pe lângă, se vedea ceva. Inima mea îmi spune că sunt bani. Hai, du-te, ia-o tu. Eu te-l dracu, du-te, ia-o tu. Bine, mă, stai de 6. Hai, mă, că suntem șmecheri. Hai că mă duc acum. Bă, și Șopârlică al meu, cu toată frica, a pus mâna pe geantă. O ridică de câteva ori, o scutură, bă, și la un moment dat îl aud. Eu dracu, mă,
bă, nu e așa grea. Păi deschide-o. Ia, du-te dracu, deschide-o tu. Deschide-o, mă, nu fi prost. Că dacă e așa ușoară, ce crezi că e vreun mor prin ea? Bine, mă, nu zici rău, hai că o deschid. Bă, și când a pus nebunul mâna să deschidă geanta, bă, exact când a deschis-o, bă, mâncați am crezut că am pus-o original. Bă, da, în geantă erau numai teancuri de câte 50 de euro și 200 de euro, ești nebun. Șopârlică mai avea puțin și leșina. Bă, mâncați și sunt bani, mă. Mamă, bogat suntem să-mi bag picioarele. Bă, da, deodată îl văd pe șopârlică cum închide geanta, bă, și dintr-o dată mi-o aruncă mie în brațe. Ce faci, mă? Ține-o tu. De ce eu, mă? Ține-o tu, mă, că e la tine în fața blocului. Deci e a ta, nu e a mea. Bă, nu fi prost, mă. Du-te dracu, mă. Dar vrei să fiu decapitat printre blocurile astea? Cine știa cui geanta asta, cui mafiotui? Bă, deci o țin eu, da? Ei, o ții tu, nu o ții tu, cum să o ții tu? O țin eu, dar mai târziu aș vrea să văd ce se întâmplă pe aici. E-te al dracu, mă trimis pe mine în față, a? Hai, mă, prostule, că stăm aici și și ne certăm. Hai că ne vede cineva. Hai repede, îngropăm geanta, stăm așa câteva zile, vedem dacă se dă ceva la știri, dacă nu se dă. Și dacă nu se dă, e norocul nostru. Și după aia scoatem geanta și ne cumpărăm ce vrem noi. Bă, nu zici rău, hai să o îngropăm. Bine, mă, hai direct pe Moldova, hai acolo că știu eu un loc. Bine, mă, hai. Așa că ce să facem? Am luat-o direct înspre Moldova. Mergem cât mai mergem, iar la un moment dat am ajuns. Acum, cum n-aveam și noi o lopată ca toți oamenii să facem o groapă, eu cu șopârlică am început să săpăm cu mâinile. După vreo 30 de minute de săpat, dintr-o dată șopârlica al meu ia geanta, o bagă în groapă, bă, și începe nebunul să bage pământ păstă geantă. După vreo 5-10 minute cam așa, geanta era îngropată, nu se mai vedea nimic din ea. Bă, da, exact cum am terminat de îngropat geanta, bă, dintr-o dată primesc un apel de la Juvel. Bă, iarăși ăsta, mă. Cine, mă? Juvel, mă. Dă-l dracu, mă. Răspunde-i tu. Ia dă-l, mă, dă-l dracu, al dracu de țăgan. Zi, mă, ce vrei? Aoleu, dar ce prost sunteți, mă? Zi, mă, ce vrei? Ați făcut bine groapa, ha? Ce dracu? De unde știi, mă? Ia uite-te și altri copaci ceilalți din dreapta. Pe cine vezi? Pe măta. Săracilor, bă, săracilor, ați crezut că ați pus-o, ha? Geanta e de la mine, mă, eu am pus în fața blocului la toxică. Asta așa pentru că nu mi-ați dat bani. Bă, și-l văd pe șopârlica al meu cum l-a luat la jurături pe Juvel. Bă, că mi-ești morții, mătii. Să-ți dau la să o ia pe măta. Bă, că mi-ești mormântul, mătii. Ce, frate, că nebunul de șopârlică îl înjura în toate felurile, ești nebun. Bă, da, nu mai durează mult timp că îl văd pe șopârlică cum o ia la fugă înspre Juvel. Vă dați seama că Juvel dintre copaci, când a văzut așa, nebunul știa că dacă îl prinde șopârlică, știa că bătaia lui e televizată. Așa că eu mi-am dat seama că banii din geantă erau al lui Juvel și știam că banii din geantă erau falși. Adică bagnote de-alea false cu care se mai joacă copiii și în ziua de azi. Așa că eu ce să fac? Bă, sincer, eram dezamăgit total. La 15 ani ai mei am crezut că am pus-o original, că am devenit milionar peste noapte. Bă, să nu vă mint, eram supărat rău pe Juvel. Nu că supărat, eram fiert să mă răzbun și eu pe el. Așa că știu că după puțin timp eu cu șopârlică ne-am răzbunat pe Juvel. Și ne-am răzbunat într-un mod mai urât. Adică ne-am răzbunat printr-o fată. Adică fata asta a mai fost cu Juvel în trecut. Și știam că Juvel era nebunit după ea de la ultima despărțire. Bă, și de acolo au început sezonul de răzbunări. Bă, da, despre sezonul de răzbunări am să vă povestesc poate că altă dată. Bă, și uite așa, eu cu șopârlică am crezut că am ajuns milionar peste noapte. Parcă și visam în momentul ăla că eram pe două fotolii cu gagicuțe pe lângă noi și muzică de-aia bună. Bine, și nu a fost așa. Visul nostru s-a terminat repede. A avut chef Juvel de răzbunări. Bă, și cam asta este povestea de astăzi. Sfatul meu este, bă, ce sfat să vă dau? Eu zic să nu faceți niciodată ca șopârlică, să luați bani împrumut de la un prieten și apoi să-i nu-i mai dați înapoi. De aici se nasc neînțelegerile și răzbunările. Așa că până data viitoare, fiți oameni corecți.